Și de ce am adus în discuție această taxă Temu? Pentru că ăsta este un telefon pe care am vrut să-l testez, cumpărat de pe Temu. Nici nu am stat să verific foarte mult chestia asta, adică să instalez un benchmark, pentru că dacă puneam un benchmark pe el, probabil lua foc. Aplicația pentru deblocare facială, dacă mergi pe ea, aici spune înregistrare facială și mi se pare mișto cum interfața de la Android e aia, de la Android Oreo sau ceva de genul. Pe aplicația de amprentă, dacă adaugi o amprentă, ai doar model, PIN și parolă, n-ai amprentă. Ok, tare. Avem o cameră de sânge, 2x, 3x și 10x. Când vreodată ați mai văzut voi chestiile astea pe camera frontală? Vă zic eu că niciodată. Ce stil e ăsta? Stilul vai mama lui, e stilul Florin Salam. 10, 9, 8, zici că e Revelionul, 7, 6, 5, 4. Adică, de fapt, nu este un telefon pe care ți-l recomand să-l cumperi, punct. A Better Life with Smartphone spune pe cutia produsului pe care îl voi testa astăzi și nu este neapărat un produs, cât este un dispozitiv care costă nici mai mult, nici mai puțin de nici măcar 500 de lei, mai exact 474 de lei și 80 de bani, dar cu acea taxă nouă de Temu, bine, taxa Temu mai bine numită, costă undeva la 500 de lei cu tot cu transport. Și de ce am adus în discuție această taxă Temu? Pentru că ăsta este un telefon pe care am vrut să-l testez, cumpărat de pe Temu și am vrut să-l testez tocmai în ideea că am văzut tot mai multe persoane care, în loc să-și iau un telefon original sau în general un telefon care să zici, băi, ok, dau un leu, dar stau în față și așa mai departe, preferă să-și iau un telefon de pe AliExpress, de pe Temu și alte site-uri care sunt asemănătoare cu astea, tocmai ca să economisească niște bani. Și în clipul ăsta nu o să te încurajez să-ți cumperi un telefon fals, contrafăcut sau cine mai știe ce, ci vreau doar să-ți arăt cam ce poți să primești tu la un telefon care aparent te poate încânta la 500 de lei de pe Temu. Bun, și acest telefon, după cutie, nu ați putea să vă dați seama, scrie Smartphone și pe lateral. Cred că ăsta este brandul. A făcut cineva un brand care se numește Smartphone. Ok. Și dacă ne uităm pe spate, avem două e-mail-uri, adică avem un telefon dual SIM care este în culoarea rose gold și este modelul U25 Ultra. Cred că știm deja, adică intuim cam ce telefon este înăuntru. Este o copie după un Samsung Galaxy S25 Ultra, doar că exact cum este și vorba aia, de pe Temu. Și așa cum am citit și pe cutia asta, putem să aflăm doar faptul că produsul acesta are o parte din memorie deja ocupată de aplicațiile cu care vine instalat, ca pe orice telefon, și alte câteva chestii care nu ne prea interesează. Bun, dar o chestie foarte mișto, cutia asta este pictată și imprimată cu cerneală de soia. O cerneală care teoretic este mult mai ok pentru tot ce ține de environment și green stuff. Bun, și dacă îl deschidem, cade. Mă așteptam și eu să fie mai smooth, dar ok. Bun, și în cutie avem telefonul pe care deja l-am activat doar ca să nu mai stăm să-l configurăm și așa mai departe. Plus că a trebuit să fie încărcat. Și nu știu ce vă spune vouă culoarea asta, dar nu prea e rose gold. Adică, ok, înțeleg, sunt bărbat, nu văd toate nuanțele de culori, băi, dar parcă era rose gold. Ei bine, ăsta e move, nu știu. În fine, mi se pare tare că spune aici că ai un telefon dual SIM. Plus avem aici butonul de volume up, volume down și on-off. Plus acest setup de camere pe care deja îl știm de pe telefoanele Samsung actuale. Dar, cu ce mai vine bucata asta de telefon în cutie? Ei bine, avem și o husă la banii ăștia care se asortează cu culoarea telefonului. Practic este o husă tot mov. Și haideți să vedem cum se potrivește. Wow! E cumva la fix. Și asta, dacă trăiam în 2014, mi se părea o husă foarte mișto, pentru că era din aia, husă super slim, nu-ți face telefonul gros, dar asta nici măcar nu e husă. E o bucată de plastic pe care o pui pe telefon doar să ți-l facă puțin mai gros, pentru că nu apără absolut nimic, dar whatever. Avem inclusiv o folie de protecție, chestie care mi se pare tare. Avem un manual de instrucțiuni de la Smartphone, User Manual, și e... să mă bată mama. Deci dacă ați văzut voi font mai mic decât ăsta, deci nu că ăsta nici măcar nu e font de prospect, e font de. Bun. Și avem o pereche de căști cu USB-C din câte văd eu și mi inspiră foarte, foarte mult a perechile alea de căști cu care veneau Samsungurile în era aia, Samsung Galaxy S4, S3, S5, că după aia s-au fost tunate de AKG. Dar mi se pare nice to have că ai o pereche de căști și în general mi se pare tare faptul că ai mult mai multe chestii decât la un telefon normal din zilele astea. Bine, îți puteai da seama inclusiv după dimensiunea cutiei, dar pe lângă chestiile basic care veneau înainte telefoanele, gen cablu, încărcător, by the way, avem și un cablu, doar că am folosit ca să încărcăm telefonul ăsta când l-am și activat și cam atât, nu ai bricul acela de încărcare. Dar hai să trecem de părțile astea ale unboxing
singuri și să deschidem telefonul. Și așa cum puteți vedea, este un telefon, de fapt ia să dăm și husa jos. Un telefon care seamănă izbitor de tare cu S25. Și în partea de sus avem teoretic două microfoane. În partea din dreapta, așa cum ziceam, butoanele de on-off și de volum, cu încă un microfon aici, antena pentru semnal. În partea de jos, nu înțeleg de ce a scris aici că ar fi cartelele SIM, când cartelele SIM se bagă aici prin singurul modul care este deschis, portul USB-C, difuzorul, penul telefonului și pe partea laterală absolut nimic. Și penul ăsta e foarte clicky, e... Mamă, dar zici că e exact pix din ăla, dar dacă la un Samsung normal părea o chestie așa finuță, cum iese ieși și face click, aici nu, tată, e gen... Iarăși nu vreau să fiu hater, vreau doar să-ți arăt exact ce o să primești dacă vrei să-ți cumperi un telefon de 500 de lei. Și dacă îl deschidem și o să mergem în setările telefonului ăsta, o să vedem o chestie foarte mișto, și anume faptul că avem o memorie de 12 GB RAM și încă 512 stocare, având în vedere că liber sunt încă 499 plus mesajul ăsta de pe cutie că o parte din memorie gata folosită, deci avem undeva la 512. Și mi se pare tare. Nu cred că sunt 12 GB de RAM, mai ales în zilele astea când știm cu toții care este faza cu prețurile de la RAM. Deci cred că sunt 8, dar iarăși nici nu am stat să verific foarte mult chestia asta, adică să instalez un benchmark, pentru că dacă puneam un benchmark pe el probabil lua foc. Dar o altă chestie care mi se pare tare este că e un ecran destul de mișto, adică este un ecran mare, dar cu o rezoluție foarte tricky, pentru că are o rezoluție de 1600 pe 700 de pixeli, adică este undeva mai jos de Full HD din câte îmi dau seama. Și ai putea spune că da, pentru o persoană normală, cum ar fi, nu știu, un bunic sau un părinte mai bătrân, nu-ți dai chiar seama, adică dai o rezoluție ok, dar dacă pui lângă un telefon mai de Doamne ajută, îți dai seama cam care sunt diferențele. Ecranul ăsta are o diagonală de 6 inch în diagonală, așa cum ziceam, și nu, să nu vă așteptați la refresh de nu știu câți hertz, este doar un ecran basic. Și mi se pare foarte tare că ăsta nu este un telefon original de la Samsung pe care s-a pus vreun UI și așa mai departe. Este un telefon care are inclusiv aplicația pentru deblocare facială. Dacă mergi pe ea, aici spune înregistrare facială și mi se pare mișto cum interfața de la Android e aia, de la Android Oreo sau ceva de genul, când practic aveai exact același tip de fond de iconițe și modul în care este formulată toată pagina. Ba chiar avem aplicație de fingerprint. Adăugați o amprentă, eu sunt foarte curios. Deci, pe aplicația de amprentă, dacă adaugi o amprentă, ai doar model, PIN și parolă, n-ai amprentă. Ok, tare. Ce aplicații mai avem? Pe lângă înregistrare, Magazine Play, Meets, avem radio. Mamă, cât de tare e chestia asta. Pe vremuri, nu știu dacă vă aduceți voi aminte, dar telefoanele, da, veneau deja cu radio și foloseau pe post de antenă căștile alea pe care le avem și în cutie și nu le mai găsesc. Ba da, foloseau căștile astea tocmai pe post de antenă și practic tu acum dacă intri pe el nu se întâmplă absolut nimic, exact cum ziceam. Au păstrat acest jack de 3,5 mm având în vedere că tu ai USB-C. Ok, în fine. Uite, exact ce spuneau, au rol de antenă. Deci nu vorbeam vrăjeală. Și încă o serie de aplicații care au venit și mi se pare interesant, anume TikTok, Waze, WhatsApp, YouTube și YouTube Music. Nu înțeleg de ce au fost instalate aplicațiile astea sau care este faza cu ele, dar ok, nice to have. Acum că am vorbit despre ecran și cam care este faza cu el, hai să trecem la următorul aspect care ne interesează și anume camera. Teoretic noi avem o cameră de nici măcar nu găsesc pe fișa produsului. Ok, o să avem o cameră. Nu știm exact câți megapixele are, dar mi se pare foarte interesant că avem o cameră de sânge. Deci avem așa, de la 0,5x teoretic până la 1,2. Deci tu când apeși pe 1, se pune 1,2. După care avem 2x, după care 3x și 10x. Dar asta nu e 10x, neam de neamul lui. Dar asta e. Deci dacă te uiți foarte atent aici pe spate, îți dai seama că senzorul este doar pe camera de sus, bine, și pe camera principală. Astea două zici că sunt niște boli de ochi, adică nici măcar nu arată camere, sunt doar niște bucăți de sticlă care teoretic spui că ar imita. Ia stai să văd dacă se vede. Da, cam pe aici ar trebui să-ți dai seama că senzorul e doar ăsta și astea două sunt niște bucăți de plastic, bine, niște bucăți de sticlă. Și iarăși, aici teoretic trebuia să avem LiDAR-ul, avem niște găuri și un flash, care este un flash basic, nu este nici măcar pe dual color. Și, ca să ne întoarcem, camera asta face poze cu sunet. A făcut un sunet foarte interesant. Cam așa arată o poză. Mult noise. Iarăși, nici măcar nu se vede că scrie Canon aici. Adică nu se înțelege foarte bine. E o cameră care pot să zic că s-a panicat puțin. E o cameră care pot să zic că maxim își face treaba și cam atât. Camera frontală,
Pe camera frontală am la fel, 0,5, 1x. Ia, hai să văd. Poză wide. Deci poza wide este la fel ca 1x. E un pic mai așa. 2x-ul, 3x-ul și 10x-ul. Când vreodată ați mai văzut voi chestiile astea pe camera frontală? Vă zic eu că niciodată și cel mai probabil exact camera asta, camera frontală, este pusă și pe camera din spate de aici. Doar că aici arată altfel pentru că e în altă postură. Și avem așa, picture, video, ce sună, da. Să fie clar că a focalizat. Deci avem partea de video și la video avem doar un buton care nu face nimic. 4:3 avem ratio, full sau avem full sau 4:3, flash-ul care este on, off sau auto și settings, unde la settings scrie foarte mare. Deci dimensiune fotografie 200 de megapixeli. V-ați prins? Așa arată o cameră de 200 de megapixeli. By the way, calitatea video este până la 180p sau 720 sau 480. Și uite pic, deci nu pot să dau scroll sus-jos și pe ultima secțiune nici măcar nu pot să intru. Ok, iarăși, aici sunt 40 sau 99 de cadre în funcție de cum vrei tu să pui shutter-ul și avem expunerea, informații despre GPS. Da, frate, permitem, cum să nu-ți permitem? Te rog, ți-am permis. Iar la modul picture mai găsești exact aceleași funcții plus acest timer pe care poți să-l activezi la 5, 10 sau 2 secunde, iarăși același meniu de setări care este la fel. Flash-ul și încă o baghetă care... astea sunt stilurile. V-ați prins? Că aveți și stiluri. Ia, ce stil e ăsta? Stilul vai mama lui. E stilul Florin Salam. Bun. Și mai avem inclusiv modul portrait care face niciun bokeh, deci nu știu ce o să vă arăt. Nu, hai să vedem dacă face un bokeh pe cameră. 10, 9, 8, zici că e revelionul. 7, 6, 5, 4. Wow. Și ca să vă faceți o idee, asta este o poză cu bokeh și asta nu mai e o poză. Și asta e fără bokeh. Cu, fără. Cu, fără. Wow. Cât de tare. Bine, ați înțeles care este faza cu camera. E o cameră. Nu sunt în niciun caz 3 camere. Sunt maxim 2 camere dacă vrei să o pui pe asta și cam atât. Dar, când vine vorba despre alte specificații, nu avem 5G pe telefonul ăsta, avem maxim 4G. Chiar dacă într-adevăr aici scrie 5G, eu mă uit pe site-ul telefonului ăsta și scrie că are tehnologie celulară doar 4G. Deci, putem să ne dăm seama. Când vine vorba despre baterie, bateria nu știu cine știe ce, adică dacă v-ați fi uitat în colțul ăsta la început, când am început să înregistrăm și avem undeva la 15 minute de brut, am început cu undeva la 42-43% baterie și acum are 39%. Adică în 15 minute s-au consumat deja 4%. Se cam seacă bateria asta și deja în partea asta unde este procesorul se simte fierbinte, adică nu e călduț, e fierbinte. O altă chestie interesantă este că încearcă băieții ăștia să copieze cât se poate de tare acel UI de la Samsung unde ai volumul, unde ai și luminositatea și funcțiile de înregistrare ecran, aici 5G, do not disturb, lanternă chioară, rotire Bluetooth și on-off. Când mergem în partea de settings jos, despre dispozitiv S25 Ultra, tată. E auriu ca ăsta. Bun, S25 Ultra, serie de la e-mail-uri. Stare. Cum te simți azi? Pozitiv? Fericit? Trist? Ca asta mă gândeam scrie la stare. Software update. 512 GB de stocare cu 12 GB de RAM, un procesor cu 10 core-uri. Să spunem niciodată, adică din toate punctele de vedere, băieții ăștia, când am luat telefonul ăsta, bine, era normal. Au mințit atât de tare încât chiar nu cred că au 12 GB de RAM, pentru că la 12 GB de RAM nu ar trebui să facă fițe dacă faci așa și să meargă atât de slab și nici măcar nu ar trebui, nu știu, să se miște așa telefonul ăsta, adică să faci o poză să stai. Nu este cazul. Din punctul meu de vedere, deja pot să zic că am trecut prin design, care designul nu avem nimic de comentat, este designul de la Samsung. Când vine vorba despre poze, sunt țeapă. Ecranul se vede cum se vede, este un ecran ok, adică iarăși, mai ales pentru o persoană care consumă niște chestii casual și nu stă să vadă cine știe ce, este un ecran ok, să spui. Camera de pe față ați văzut-o, totodată, procesorul nu este specificat nimic, dar cred că este ceva bătrân. Și mi se pare tare că deja este deschis la cătul ăsta. Ia, dacă dăm pe telefon. A durat un pic, dar ok, sunetul la vechi și ia uite și tu meniu. Istoric, agenda. Mamă, asta este exact albastru de spital. Calculatorul ok, camera v-am arătat-o și cam ăsta este telefonul. Când vine vorba despre specificații, așa cum vă ziceam, prea mare chestii, nu prea pot să vă explic.
În schimb, concluzia la care voiam să ajung cu clipul ăsta. De fiecare dată când cineva mă întreabă ce telefon să-mi iau, mai ales dacă se spune că nu are neapărat o situație financiară atât de bună, prefer să recomand un telefon care, da, într-adevăr, este mai scump, dar care știi că te va ține. Pentru că am întâlnit foarte multe persoane despre care nu poți zic că au o situație financiară atât de bună. Și ce fac? Se duc la operatorul lor, fie că este Orange, fie că este Vodafone, Telecom, whatever, și spun: dați-mi și mie un telefon la abonament. Băieții le dau un telefon într-adevăr slăbus, care nu costă atât de mult, și ajung la un moment dat să schimbe telefonul mult mai des. Și când stai și faci calcul, știu persoane care și-au cumpărat într-un an 3 telefoane noi, nu neapărat pentru că le stricase, le spărsese și așa mai departe, ci doar pentru că erau niște telefoane proaste. Se enerva mereu că, băi, nu mai pot, face poze proaste, mă enervez că se încurcă, telefonul ăsta se blochează la orice pas. Și de fiecare dată, iarăși, dacă știam că este o persoană care nu are o stare financiară atât de bună, i-am zis: băi, da, într-adevăr, dai o sumă, dar ții telefonul ăla. Iarăși, eu în momentul de față sunt pe un iPhone 14 Pro, care este un telefon de deja 3 ani și nu plănuiesc să schimb nici măcar anul ăsta. Adică deja intră în al 4-lea an și nici măcar nu vreau să-l schimb. Este un telefon care merge în continuare foarte bine și da, ai putea spune că, mamă, dar cât a fost telefonul ăsta? Dar nu trebuie să iei un telefon la 7.000 de lei, dar un telefon la 3.000 și ceva, 4.000 de lei este un telefon suficient de ok, care poate să te ducă o perioadă mai lungă de timp, astfel încât amortizarea pe long term să fie mult mai bună. Când vine vorba despre telefoanele astea de pe Temu, da, seamănă și nu răsar o secundă. Sunt niște telefoane făcute doar pentru profit, adică gândiți-vă că în 500 de lei, 480 de fapt, 470 de fapt, au făcut telefonul, cutia, iarăși transportul, căștile, husa și așa mai departe, au pus o cameră, procesor, adică niște componente care nu se justifică când vine vorba despre preț. Și ai putea spune că, da mă, dar uite, când toți iei un telefon de 2000 de euro, păi cât este marketingul, cât este nu știu ce. Da, într-adevăr, dar este cumva garanția mărcii faptului că ai un telefon ca lumea, știi? Și ca marcă nu mă refer doar la Samsung și la Apple. Mă refer la faptul că ai o marcă înregistrată care are și service. Păi dacă mă duc la Samsung cu telefonul ăsta, îmi răscinați, nici măcar nu cred că mi repară. Și cam asta este faza. Da, într-adevăr, a fost clipul ăsta mai mult un experiment. Nu este neapărat un telefon pe care ți-l recomand să-l cumperi. Adică, de fapt, nu este un telefon pe care ți-l recomand să-l cumperi, punct. Nu-ți lua telefonul ăsta. Mai bine, decât să te lași indus în eroare de: mamă, da, am S25 Ultra și poate nu se prind prietenii mei, mai bine ia-ți un telefon care să te facă pe tine să te simți bine, care nu se blochează, un telefon care își face treaba cinstit, decât să-ți iei un telefon fake, care este și un fake prost și care te va enerva mereu de fiecare dată când îl deschizi că merge prost. Ăsta a fost clipul de astăzi. Spune-mi în comentarii cum ți se pare și, în primul rând, dacă ai mai vrea să comparăm chestii cumpărate de pe Temu, AliExpress și de pe magazine de genul ăsta, și spune-ne în comentarii dacă ai vrea să mai cumpărăm telefoane sau obiecte de pe Temu, AliExpress, Shein și să le comparăm cu varianta lor normală, sau ce deal-uri ai găsit tu pe magazinele astea care ți-ai spus: păi, chiar merită, știi ceva? Sunt foarte curios care este părerea ta despre telefonul ăsta. Dacă ți-ai luat vreodată un telefon fals sau un telefon contrafăcut de pe Temu, AliExpress sau de pe Shein, eu am fost Răzvan și până data viitoare, numai bine. Te salut!